Cred că a sosit momentul ca să ne gândim la tot. Am investit în școli, investim în grădinițe, trebuie să investim și în biserici și monumentele istorice, funcție de bugetul local care îl avem la dispoziție pentru aceste investiții. Consiliul local a aprobat câte 10.000 de lei pentru fiecare parohie, să avem trei preoți în comună și la fiecare ne-am gândit pentru fiecare parohie să dăm câte 10.000 de lei. Dumnealor s-au gândit să cheltuie banii în funcție de cerințele și nevoile care le-a avut pentru fiecare biserică. Banii, bineînțeles că nu sunt suficienți, dar este bine că anual să facem câte ceva pentru fiecare obiectiv în parte. Sunt multe de făcut, dar din păcate puterea financiară a localității, dacă trăim doar din taxe și impozite, lasă de dorit. Dar pe cealaltă parte, primăria și Consiliul Local și cetățenii sunt mulțumiți de lucrurile frumoase care le facem cu bani puțini. Aici unde suntem? Suntem în satul Voitești din Vale, unde este biserica Sfânta Paraschiva și este cea mai mare biserică și cea mai frumoasă din a comunei Bălănești. Avem și alte biserici frumoase, dar mai mici ca dimensiune, mă refer în satul Bălănești și în satul Glodeni. Și cum se investesc banii aici? Banii aici se investesc punându-se o centrală pentru perioada iernii în care enoriașii când vin la biserică să aibă cât de cât niște condiții. Fiind o biserică foarte mare, o sobă nu era suficientă să facă față și m-am gândit că făcând această investiție o să atragem cetățenii să vină duminica la slujbe sau la alte evenimente care biserica le face cu preotul și cu ceilalți slujitori ai bisericii. Cu ce combustibil funcționează centrala? Cu combustibil lemnos, cu lemn. Această biserică este construită în anul 1912. S-a început construcția în 1904, s-a terminat în 1912, deci o perioadă de 8 ani. Este o biserică făcută după catedrala de la Argeș, deci cu patru turle, așa, cu turle răsucite, geamuri răsucite, cum sunt acolo. Și, eu știu, este așezat aici, cam la centrul comunei, și aici avem trei cătune care se adună la această biserică, Voitești, Vale, care sunt pe Voiteștii de jos, de aici, și Voiteștii din deal. Dar a fost și întreținută, arată foarte bine. Da, e întreținută, e curățită odată. S-a făcut pictură la turla asta mare de aici, acum vreo 3 ani, și în sala afară, în târnatul bisericii. A fost izolată termic, acum vreo 3-4 ani în urmă, și cam asta ar fi. Mulțumesc.